sunt Mirabela, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube. În acest video o să vreau să fac colecția mea de squish-uri. Acestea sunt squish-urile. Glumeam, acestea sunt squish-urile. Iar la sfârșit o să vă arăt și un slime. V-aș ruga să-i dați un like la acest video și un subscribe să mă ajute să fac 100 de abonați. Și v-aș mai ruga foarte mult să-mi scrieți în comentarii dacă aveți și voi defecțiunile pe care le au squish-urile mele, care o să vi le prezint în acest video. Deci să-i dăm drumul. Primul squish al meu a fost acest lapte. Nu prea este slow rising, pentru că atunci eu nu mă pricepeam la chestiile astea. Da, are multe defecțiuni pentru că n-am păstrat de el, că a fost primul meu squish și l-am și murdărit. Da, miroase a vanilie. Următorul este acest pineapple, care nu e slow rising, dar îmi place foarte mult. Îl ador. Această buvniță, care este slow rising, are și ea defectele ei la pălărie. Acest puius care mi l-am luat de curând. Mi-e frică să mă joc aici să nu îi se rupă ciocul și mi-e frică să mă joc aici jos ca să nu îi se ducă chestia asta de aici. Culoarea, pentru că buretele este galben. Am acest porc care este super defected. Big Galaxy, de fapt. Da, vedeți și voi. Dar este super slow rising. Următorul squish este acest pui. M-am jucat foarte mult cu el, vă dați și voi seama. Ok. Și da. Pentru că când îl strâng se simte așa ceva pufos și moale și este și slow rising și așa și lipicios, auziți? Super tare. Am această brioșă care am primit-o de ziua copilului. Aici are niște foițe din alea care s-au desprins. Pe mine mă deranjează foarte mult defectele squish-urilor, pardon. Și îmi place tare mult. Ok, și acum trecem la breloguri. Am acest squishy, care a fost emoji, dar i s-a dus culoarea. Acest squishy care a fost emoji, dar că mai este jumate, dar nu o să mai fie în curând. Acest brelog, numai că i-am scos eu brelogul. Foarte tare. Acest squishy care este o ciupercuță, care nu prea pot să mai mă joc cu ea pentru că, da, uitați-vă că s-a făcut acolo. Această gogoașă care i s-a dus și glazura și topping-ul și bomboanele. Și această înghețată care este super tare, nu este deloc slow rising. Tare mă refer în sensul că este tare. Ok. Ok, deci aici am slime-ul, să-l desfac. Cam acesta este slime-ul. Așa. Nu se întinde chiar foarte bine. Ok. Păi, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share, cum am spus și la început. Păi eu am fost Mirabela, iar noi ne revedem data viitoare. Bye!